și pentru că acum se încheie un an frumos, un an în care am luptat și am reușit să facem 3 spectacole pentru comunitățile din Galați, acesta fiind al 4-lea, și vă rog să-l considerați un exercițiu, pentru că e un spectacol făcut în mai puțin de 2 săptămâni, dar ei au fost conștiincioși ca de obicei și muncitori. Și avem și marea plăcere de a avea lângă noi din nou pe Carmen Chirilă, studentă la UNATC, care, după cum ați văzut, ea a făcut un exercițiu de improvizație. Carmen a ajuns aseară, dar pentru că noi toți ne-am dorit să intre în acest spectacol, ați văzut o Zoe autentică. Și acum vă rog frumos să-mi dați voie să-mi iau la revedere de la copiii mei. O parte dintre ei în această toamnă vor pleca studenți fiind. Și atunci m-am gândit că cel mai corect ar fi, Denisa, dacă vrei tu să mă ajuți un pic, să le dăm așa cum e normal și niște diplome și vor avea și niște fișe. Da. Și o să-mi îngăduiți să-i chem aici alături de dumneavoastră pe Eninkov Daria, care n-a jucat în acest spectacol pentru că a avut sesiune, dar o rugăm să urce pe scenă alături de noi. Așa, bravo. Daria, dragă. Și o ciocolată. Și am să te rog să rămâi aici. Au. Chirilă Sebastian. Vreau să vă spun că el este o mare figură. E aproape un an, face anul ăsta un anișor de când a intrat în trupă, trece în partea cealaltă. E un năvalnic, e ca un cal năzdrăvan așa, dar e tare frumșel. Și sperăm că va face treabă foarte bună, pentru că a început să-i placă. Și cred că e moștenire de familie, pentru că sorul sa, dacă a ajuns la un ATC, se moștenește talentul. Adămință Robert. Robert, te rog să vii alături de mine, care la fel are și un anișor. Totoliș Cristina. Cristina mea, care a crescut frumos, după cum vedeți, și acum e mare, domnișorică în toată firea, și o are și pe Ilinca, sora ei, minunată ființă. Și după cum ați văzut, cei care o știți pe Cristina, ea a crescut atât de frumos. Acum Cristina mea se vede, se aude, e un pui de mică actriță. Așteptați și o să vedeți lucruri foarte frumoase despre ea. Mai departe, Mihaela Andreea. Andreea, te rog să vii. După aia vă iau la pupat pe toți. Așa. Și Andreea noastră, care era mică și nu vorbea, acum vorbește. Hulea Laura. Ei, dacă cineva se amintește că Laura mea la Irod stătea acolo ca o pată de culoare, era mută, și acum, dacă ați văzut-o în nunta încurcată la evrei, avea o voce puternică, iar aici ați văzut că a reușit să facă o mamiță pe cinste. Să moară Domnul Doile. Cristea Daria. Noi îi spunem 25, pentru că e o mare figură. Munteanu Ioana. Hai, Ioana! Streașină Raluca. Mâna mea dreaptă. Așa, bine îmi place. Artene Iulia. Iulia, care plângea puțin mai devreme în culise, pentru că a avut ea senzația la un moment dat că a sărit vreo 2 replici și era disperată, nu cumva, da, să nu iasă la socoteală. Niculeț Irian Mar. Ăsta e unul dintre favoriții mei. Așa,
după cum știe toată lumea, el e făt frumos al meu, e blond cu ochi albaștri, e o minune de copil. Și aici o avem pe... și l-avem pe mușcă Mihai Matei! Mateiul meu, pe care îl iubesc și el știe, și el e favoritul meu și iubesc pe Matei și iubesc nu doar pe Matei, ci și pe Pol iubesc, că e un fiat nemaipomenit care pe mine mă duce acasă tot timpul. Popa Bianca! Mai Bibi, eu ce să spun, tu știi cum noi am vorbit, viața e modul în care noi reușim. Chirilă Andrei Cosmin. Ei, pe Chirilă lângă mine. Acum 3 ani, Andrei a intrat în trupă. Când l-am văzut, mi-a picat fața și el știe. Și au fost niște momente în care am zis, eu cu ăsta ce dracu fac? Era și mut, era și timid și se uita la mine așa. Și Denisa deșteaptă mi-a zis, doamna Gabi, cred că dumneavoastră l-ați speriat. Dați un pic înapoi și lăsați spațiu. Și vreau să vă spun că din acel moment, Andrei al meu, că e al meu și e doar al meu, și din toamnă va fi din nou al meu, dar va fi plecat la București. De atunci Andrei, după cum ați văzut, a atras toate spectacolele, exact ca Mugănița. Nu că ceilalți au fost doar garnitură, dar Andrei este cu adevărat special. Îți mulțumesc, Andrei. A fost o onoare să lucrez cu tine, o onoare să te cunosc și exact cum a făcut Carmen anul ăsta și s-a întors, la anul la gală, tu ai datoria și nu doar tu, să te întorci și să ai un moment celălalt. Dar nu mă întorc eu. Ioniță! Hai, Ioniță! E unul dintre oamenii foarte dragi mie, cu care acum vreo câteva zile în urmă m-am certat. De fapt nu ne-am certat, am avut o discuție. Și copilul ăsta, care este foarte deștept și atât de deștept și frumos, m-a întrebat așa: doamna Gabi, ca noi două să ne înțelegem, ce compromis ar trebui să fac eu? Am murit, m-a electrocutat, m-am dus acasă, am zis că îmi bag capul în WC și trag apa. Și am zis, Dumnezeule, iată, cam așa gândesc. Vreau să vă spun că asta e mentalitatea copiilor ăstora. Nu pentru că eu sunt deosebită, că eu sunt tâmpită și toată lumea știe asta. Îl țip, în jur, mă rog, mai dau și bullying din când în când. Dar vreau să vă spun că ideea care pe mine m-a șocat a fost copilul ăsta, care are 22 de ani, să-i dea Dumnezeu mulți înainte, și e o persoană extraordinară și ați văzut-o, e premianta mea. A gândit-o așa. Și pentru mine, vreau să vă spun că m-a pus în genunchi. Și mulțumesc lui Dumnezeu că am reușit să cunosc asemenea oameni, cu un asemenea caracter și cu asemenea noblețe. Mulțumesc, Alina. Da. Cel de-al doilea copil pentru care bocesc de ceva vreme se numește Lupa Antonia. Și ușor nu este, pentru că și ea va pleca și ea a făcut parte tot din garnitura asta minunată. Alături de Mocăniță, de Mocănel, a fost Mocănița și ați văzut-o de foarte multe ori. A fost deosebită. Minunată, Levanda asta rămâne în agenție. Mai adopt. Da. Dar eu sper din toată inima mea ca și Anto să se întoarcă și să aibă la fel și ea anul viitor, în moment, fiind deja studenți în ATC, pentru că văd că cea care a tras piciorul a tras bine, Emilia Ivașcu, și iată că mai avem o participantă, Carmen Chirilă, și mai știi, cine știe cât de mult. Ca mai apoi să se întoarcă la Galați și să facă treabă bună. Mai departe este Grigore Denisa. Pe care toată lumea știe, șeful meu de trupă, e mâna mea dreaptă, e colega mea la teatru, e frumoasă, deșteaptă și minunată.
E o fericire când ai asemenea oameni în jur, omul care pe mine mă sprijină, omul care pe mine mă înțelege, la care pot să chip, să umblu, să zbier și ea e drăguță și zâmbește de fiecare dată. Și mă bucur tare, tare, tare mult că am lângă mine asemenea copii. Nu e ușor. An de an, ei pleacă. Vin alții și alții. Dar la un moment dat, mă rog, te obișnuiești undeva, sufletul începe, cred că să fie așa un soi de plastic, care intră, care iese. Dar vreau să vă spun că vă mulțumesc dumneavoastră, părinților, prietenilor, iubiților, iubitelor, faptul că îngăduiți și le îngăduiți să fie aici, să fie atât de prezenți. Vă mulțumesc că ați crescut niște copii minunați. Dacă am greșit cu ceva, și cred că am greșit, la cum înjur eu, nu înjură nimeni, la cum îi caftesc eu, nu-i caftește nimeni. Dar dacă am greșit cu ceva în fața dumneavoastră, mă înclin și vă spun, iertați-mă. Mă înclin în fața lor și vă spun, iertați-mă. Asta nu înseamnă, asta nu înseamnă că eu am să schimb ceva. Pentru că, știți cum e, ne-a plăcut, ne place și o să ne placă în continuare. Vă mulțumesc! Acum trebuie să o medaliez și pe Carmen. Carmen, Chirila, Maria. Carmen, vine alături de mine. Și acum, ce să vă spun? Pe Carmen îmi îmbrățișez cu drag. Pe iubita mea, pe Andrei. Asta vă mai pun? N-ai să vezi. Thank you.